Baba Novac, baladă populară culeasă de Vasile Alexandrii. Fosta cică un Novac, un Novac, Baba Novac, un viteaz de-al lui Mihai ce sărea pe șapte cai, de striga Craiova vai! El un fecioraș avea și tot astfel îi zicea: Fecioraș, gruiuțul meu, ascultă de ce-ți zic eu, să nu cazi la vreun loc rău, un loc rău și mult departe neagră străinătate. Dacă sorții te-or purta, țările de aventura și în Stambul de a intra, tu de asta nu uita. Vamă dreaptă să plătești, armele să-ți oțelești, hainele să-ți primenești, ca să pari un biet sărac, să nu semenea Novac, că nu-i turcilor pe plac. Gruie în Țarigrad intra, vamă dreaptă el nu da, de haine nu se schimba, ci pe ulițe plimba, tot în haine novăcești, cum e drag ca să-l privești. Turcii toți când îl zăreau, între dânsii se grăiau: Ista-i gruia lui Novac, lui Novac care-a iflac. Și pe loc ei s-adunau și pe gruie s-aninau și cu gruie se luptau și pe gruie me legau cu trei funii de mătasă, din ele să nu mai iasă. Dar când gruie se întindea, două funii se rupea, numai una rămânea, una lungă, noduroasă, cât un braț voinic de groasă. Turcii iute-l cuprindeau și într-un beci îl închideau, lumea să n-o mai privească, soare să nu mai zărească. Gruie zace la închisoare, de trei ani lipsit de soare, și prin gratii lung privește cerul ce strălucește și de dânsul nu îngrijește. Dor cumplit inima-i seacă, plâns de jale milă neacă, când zărește dinspre soare cârduri, cârduri de cocoare, călătoare, zburătoare și de el nepăsătoare. Iată mării cum plângea, că departe sus zărea un corb negru, corbișor, ce zbura încetişor și din aripi tot bătea și cu jale croncănea. Iar gruie se amăra și din gura mar zicea: Căci n-am dur de pui de corb, zilele să ți le sorb, ce tot sip și croncănești, ori de mine te gătești. Corbul se apropia, pe fereastră se punea și din pliscui răspundea: Gruișor, drăguțul meu, ce mă blesteme așa rău, când umblu de rândul tău? Alei, corbe, corbișor, de vrei tu să-mi faci pe dor, ține inelușul meu și du-l unde voiesc eu, în munții Catrinului, în pădurea Pinului, la conacul lui Novac, lui Novac, Baba Novac. Și mă jur că de-o-i scăpa, pe tine te-o-i adăpa, nu cu sânge păsăresc, dar cu sânge păgânesc. Corbul vesel croncănea, inelul în plisc punea, aripile și-ntindea și pe cer el se zărea, întâi ca un porumbaș, apoi ca un lăstunaș, apoi ca un bondăraș, și în zare dacă ajungea, el din zare se ștergea. În munții Catrinului, în pădurea Pinului, odihnea Baba Novac la umbra unui copac, și prin vis el tot vedea pe feciorul său, gruia. Iat un corb că se ivea și pe o crangă se punea chiar deasupra capului, capului Novacului. Corbulețul ușurel avea în pliscui un inel care jos cătea din el chiar în barba lui Novac, lui Novac, Baba Novac. Adormitul se trezea și inelul cât vedea scotea haine novăcești de punea călugărești, scotea cuca de Novac și punea un comănac, și încăleca voinicește și purcedea vulturește cu desaci, cu buzdugele pline cu mahmudele. El mergea și iar mergea, în Țarigrad de ajungea, la divan că se ducea și din gura așa zicea: Auzit, am auzit, de un voinic ce mi-ați robit, iată-mă că am sosit să vi-l plătesc îndoit. El desaci deșerta, turcii toți năvală da și pe jos se tăvălea, unul pe altul de împingea. Iar Novac, că alerga, pe gruie mi-l deslega, un paloș în mână-i da și din gură cuvânta: Bate tu marginile, eu să bat mijloacele, că le știu soroacele.
El tăia la turci, tăia, până ce bine ostenea, apoi iute procedea, mântoi de se ducea în codrii Catrinului, în pădurea Pinului, unde corbii locuiesc și ca frunza se înmulțesc și bine hărătuiesc.